Bună ziua, sunt Cristian Hagi, bine v-am regăsit. Discutăm astăzi, doamnelor și domnilor, despre rușii lipoveni din Constanța și din România. O comunitate mică, destul de unită, o să discutăm pe parcursul emisiunii, dar inimoasă, aș spune. O comunitate care își păstrează tradițiile. O să vedeți, o să aflați lucruri interesante. Nu suntem în platoul Dobrogea TV, suntem într-un restaurant din satul de vacanță, pentru că o să vă pregătim în curând și o surpriză, dar vă vom spune și despre acest lucru mai mult. Bun, invitații mei de astăzi sunt așa, o să încep din stânga mea, doamna Elena Minaev. Bună ziua, doamnă! Bună ziua! Mulțumim că v-ați rupt din timpul dumneavoastră, ați venit din Ghindărești până în Constanța să stați de vorbă cu noi. Mulțumim! Plăcere! Și domnul Mihai Minaev, o mai veche cunoștință de-a noastră. Bună ziua, domnule Minaev! Mulțumesc pentru invitație! Ați pus la cale tot acest aranjament pentru noi. Mulțumesc pentru că ne-ați ajutat! Bun, discutăm despre astăzi, despre tradițiile rușilor lipoveni, despre religie, despre copii. Încercăm să facem o emisiune viitoare în care vom vorbi despre gastronomia rușilor lipoveni, foarte interesant, și despre cultura lor. Bun, o să încep așa cu... O să începem cu istoria. Ați pregătit, domnule Minaev, v-am rugat și data trecută când ne-am întâlnit, să ne povestiți puțin despre istoria rușilor lipovene. Istorie interesantă, zbuciumată. Aveți multe de spus, dar o să vă rog să concentrați mesajul în mai puține minute decât ați vrea dumneavoastră. Astăzi mi-am propus să coborăm, să creionăm un tablou istoric referitor la cauzele rascolului, respectiv schisma rusă. Aspectele ulterioare care au generat prezența noastră în spațiul dobrogean, pe de o parte, pe de altă parte în tot spațiul Carpato-Danubiano-Pontic și al Mării Negre. Ca să coborăm în istorie puțin mai profund, discutăm de anul 988, creștinarea Rusiei Chievene, Cneazul Vladimir, da, o picanterie să zicem, poate mai mult sau mai puțin. Acesta a fost creștinat într-o suburbie a actualului oraș Sevastopol din Crimea. După o normă studită, așa s-a numit, ceea ce iar ulterior grecii au fost creștinați după alte norme de la Ierusalim. După statutul disciplinar studit au fost creștinați practic Rusia Chieveană. Ulterior, din cauza acestor aspecte diferite, da, au apărut niște discrepanțe care mai mult sau mai puțin în secolul XVII au ajuns să fie interpretate într-un mod neunitar. Nu-i mai puțin adevărat, de exemplu, că până în secolul X grecii se închinau cu două degete. Se numește dvuh perstie. Zău? Cu două degete? Da, cu două degete. Da. Chiar și în Imperiul Bizantin până în secolul XII. Care degete, domnule Minaev? Practic, da, dvuh perstie, da. Aceasta este crucea cu două degete, da. Se numește dvuh perstie și simbolizează natura duală a Mântuitorului Iisus Hristos. Ulterior, aceste aspecte vor deveni obiectul unor polemici foarte contundente în secolul XVII. Ulterior, discutăm de anul 1453, căderea Constantinopolului, fapt care generează indirect devenirea Moscovei ca și capitala a Ortodoxiei, deoarece și celelalte țări, Grecia, Bulgaria, Serbia, dacă discutăm de spațiul nostru, erau practic cadrul Imperiului Otoman, da? Mai avem un moment foarte important care va genera ulterior o întreagă cascadă de evenimente istorice, anul 1472, Sofia Paleologu, o prințesă grecoaică, devine soția lui Ivan al III-lea. Colabora și cu ce v-am zis mai devreme, cu căderea Constantinopolului. Practic, intervine un exod de clerici greci spre Moscova și corobora și cu acest aspect începe un fenomen, putem să-l denumim de grecizare a bisericii ruse. Aceștia vroiau, cumva, încercau să impună puterii cnezatului, practic, Moscovei, puterii de la momentul respectiv, să înceapă o campanie pentru recucerirea Greciei, fapt care nu s-a mai întâmplat și o să vorbesc și puțin mai încolo. După aceea, în secolul XVI, intervine Sinodul Stoglav în 1551,
care statuează faptul că crucea făcută cu două degete este cea corectă, aruncând anatema asupra celorlalte tipuri de cruci utilizate în spațiul ortodox. Nu mai puțin adevărat că atunci asistăm și la o contrareformă catolică. Discutăm despre apariția luteranismului în 1517, discutăm de, practic, luteranismul este o subdiviziune a protestantismului, o mișcare în plină expansiune în secolul XVI, în special în Europa de Nord, fapt care a generat alte evenimente istorice. Practic, Biserica Catolică a făcut anumite demersuri. Polonia, de exemplu, la momentul respectiv era o entitate catolică. Practic, zona de nord-est a Europei era dominată de Uniunea Polono-Lituaniană. Această uniune s-a înființat în anul 1569. Da, datând până în 1795, practic era o confederație formată din regatul polonez, cât și Marele Ducat al Lituaniei, care a fost înființat în 1386. Ce se întâmplă? Practic, entitatea aceasta polono-lituaniană punea o foarte mare presiune pe Ucraina din momentul respectiv. Deoarece, ce înseamnă Ucraina atunci? Ucraina, ca să fiu mai explicit și să înțelegem, practic, acest actor la momentul respectiv avea o foarte mare influență, actor geopolitic, unitatea polono-lituaniană. Era compusă din actualul teritoriu al Lituaniei, Poloniei, dar și din părți ale Letoniei, ale Belarusului, ale actualei Ucraine, inclusiv partea de vest a Federației Ruse, respectiv zona Smolenskului. Practic, aceasta a ajuns la apogeu la începutul secolului XVII, în prima jumătate. Și alt aspect mai puțin cunoscut este că ei sunt singurii care au cucerit Moscova de două ori polonezi în secolul XVI, aspect pe care n-a reușit să-l facă nici Hitler și ulterior nu au reușit să-l facă cei doi, nici Hitler, nici Napoleon. Dacă să revenim la ce ne interesează pe noi, în anul 1596, practic se înființează Uniunea de la Brest-Litovsk, se înființează Biserica Greco-Catolică Ucrainiană, dar aceasta îi trece pe toți enoriașii săi în subordinea Papei. Și urmează încă un episod foarte important care va genera ulterior multe evenimente istorice, tot în același an, în 1596. Uniunea de la Brest îi scoate pe credincioșii ortodoxi din Ucraina vremurilor respective de sub influența Patriarhului Moscovei. Deci, practic, se încearcă o formulă pe care ulterior și Biserica Rusă a vrut să o introducă cu noi, cu credincioșii de Ritve, cu staroverii, numită Edinoverie. Edinoverie înseamnă o singură credință. Aceasta s-a încercat a fi introdusă începând cu anul 1800 de către țarii ruși. Au încercat practic o formulă mixtă. În ce sens? Practic noi să reintrăm sub tutela Patriarhiei Ruse, da, dar să ne păstăm în continuare tradițiile și obiceiurile. În anul 1654 consemnează momentul istoric în care Ucraina momentului respectiv intră sub suzeranitatea cunezatului Moscovei, ajutată și de, practic după o revoluție, ajutată și de hanul Crimeei. La momentul respectiv au fost făcute mai multe demersuri inclusiv de partea religioasă, de episcopul Ucrainei, pentru unificarea lumii ortodoxe de la momentul respectiv, deoarece indirect Moscova devenise apărătorul ortodoxiei, adică era singura țară ortodoxă în măsură să facă acest lucru la momentul respectiv. Ca să revenim la problematica noastră a staroverilor, secolul XVI consemnează o perioadă denumită de istorici smuta, adică o perioadă tulbură. Tulbură? O perioadă tulbură, plină de diverse evenimente istorice, o perioadă în care regăsim practic o criză dinastică,
o criză din cauza căreia nu a existat o continuitate la conducerea statului rus. Practic și zonele limitrofe au fost influențate, deoarece la momentul respectiv, dacă discutăm de nordul Mării Negre, ce ne interesează pe noi, și vestul Mării Negre, alta era conformația. Practic, din cauza acestor aspecte, bine, această criză dinastică, ea practic se sfârșește în anul 1613, odată cu întronarea dinastiei Romanovilor, care a dăinuit până în fatidicul anul 1917, da? Dar rămân multe, multe sechele în societatea rusă a vremurilor respective. Se înființează un cerc al răvnitorilor evlaviei, revnitelii blagocestia respectiv, format numai din clerici. Paradoxal, tocmai de la acest, practic, de la acest cerc al răvnitorilor evlaviei, de la membrii lui, pleacă și idei bune, dar și idei mai puțin bune, practic. De exemplu? De exemplu, în primul rând, ei doreau o asanare a societății de la momentul respectiv prin revigurarea conștiinței religioase. Da? Fapt de altfel de apreciat, pentru că perioada aceasta smută a lăsat multe, în momentul respectiv, multe sechele, neexistând o conducere unitară a statului și o bună administrare, o bună organizare. Domnule Minaev, care e legătura dintre toată această istorie și ce se întâmplă acum cu rușii lipoveni? Care sunt consecințele acestei istorii? Legătura este că ulterior, încercând, practic, ce vă spuneam eu, demersurile care au fost făcute de greci, de clericii greci, au dus la următoarea idee, practic. S-a încercat crearea unui imperiu pan-ortodox, având centrul la Moscova și patriarhul Nicon să devină el patriarhul lumii ortodoxe. În acest sens, și ce vă ziceam mai devreme cu modalitatea în care a fost făcută creștinarea, dar pe de o parte a Rusei Chievene, iar pe de altă parte a Greciei, au apărut anumite diferențe în ritualul bisericesc, tradiții, obiceiuri. Care s-au păstrat până în zilele Da, la noastră. Noi cel puțin ne credem și ne place să credem că s-au păstrat aproape. Dumneavoastră ați sărbat Revelionul aici, în restaurantul în care ne aflăm, pe 15 ianuarie, nu pe 31 decembrie. Da. Postul pentru dumneavoastră, postul Paștelui, începe undeva la mijlocul lunii martie, totul este decalat. Nu, începe odată cu dumneavoastră, cu 14. Da? Da, postul. Da, Revelion atunci le Revelionul, țineți. Da, Paștele, Floriile, le avem Bun. Împreună. Cât de importantă este această tradiție istorică, doamnă, pentru rușii lipoveni și cât de importantă este religia? Păi, la noi, la rușii lipoveni, cred că pentru viață cea mai importantă este biserica. Dar deci, de ce așa? De ce biserica? Nu știu. Oamenii pot avea și alte priorități, nu știu, familia, copiii, banii. Au, bineînțeles, au și afaceri și bani și copii fac, dar la noi, deci, spre exemplu, duminică, obligatoriu, un membru din familie trebuie să se ducă la biserică. Dumneavoastră îmi spuneați înainte de a începe această înregistrare că v-ați născut în Ghindărești, ați locuit acolo toată da, viața și acum locuiți în Ghindărești. Da. Cum erau lucrurile, nu știu, acum, când v-ați născut dumneavoastră și cum sunt acum? S-a schimbat ceva în bine, această s-a schimbat localitate, foarte mult acum, în special cu astea, cum e, cu internetul, cu toate cele. Dar, în schimb, uite, săptămâna ce vine o să fie săptămâna morților, după aceea săptămâna brânzei. La noi se ține foarte mult prima săptămână de post. Toți copiii mici se împărtășesc, se mănâncă fără ulei. Deci, cartofi, covrigi, fără ulei. Se duc la biserică, deci asta contează foarte mult. Lucrurile acestea nu s-au schimbat în decursul ultimilor zeci de ani. Mersul la biserică, de exemplu, era lumea mai credincioasă înainte sau e la fel și acum? Nu, înainte, deci era lumea mai credincioasă, referitor la tineret. Deci sunt acum mulți tineri care nu prea se duc la biserică. Deci, cum sunt învățați de mici din familie, care sunt pregătiți de mici din familie să meargă, să țină post, să se închine, dimineața trebuie să se închine, seara la culcare să se închine, când se bea apă se închină, deci și când te așezi la masă, dar sunt și familii care nu prea ieșeau obișnuit copiii și bineînțeles că
Acum nu prea au rezultate bune de la ei. Dar ce înseamnă că nu au rezultate bune? Că și copiii sunt o parte importantă, nu numai pentru rușii pe VM, pentru orice, toată lumea, pentru orice etnie. Da? Copiii sunt pe primul loc, nu știu. Observat o modificare, dacă lumea, familie nu sunt credincioasă, copiii au de suferit? Da, obligatoriu. Copiii care se duc la biserică, ei învață numai de bine acolo. Deci obligatoriu Dumnezeu ceva le dă, deci rămâne în creierul lor, că le e frică, trebuie să țină un post, să nu jure, să nu fumeze, dar copiii care nu se duc la biserică, deci n-au... Deci lor nu le e frică efectiv de Dumnezeu și de oameni și să respecte pe stradă, să salute, să... E un punct de refer foarte consistent. Cei 7 ani de acasă, cine a spus, Shakespeare, nu știu, cei 7 ani de acasă enorm contează la copii. Am înțeles. Pe cont propriu, știu. I-am obișnuit, am 2 copii care au învățat limba slavonă, citesc la biserică, se duc duminică, bineînțeles, când au timp, nu țin post când pot, când nu pot, nu pot pentru că au servicii, dar sunt și copii care nu respectă. Am înțeles. Când ați învățat slavonă? De mici au învățat. De la 5, 6, 7 ani, dar mergeam ori la... De fapt, acum există o școală, să zicem, de duminică și de vară pentru învățare chiar în cadrul bisericii, dar mai de mult învățam la anumite persoane autorizate. Nu, este o femeie chiar pe strada noastră, încă trăiește, e bolnavă de acum, deci ei învățau în vacanță, de vară. Când se dădea vacanța de 3 luni, atunci se duceau și învățau. Era o femeie, fică de preot, bineînțeles, trăiește și acum, e bolnavă deja, a învățat. După aceea, încă un bătrân, ea mai, cum să zic, mai mult i-a învățat și pe ăla mic și pe ăsta mare. Da, dar două persoane care aveau vocație, care aveau cară, erau dedicați întru totul cauzei respective. Acum adică nu, copiii învață la biserică, este un băiat tânăr. Asta vreau să vă întreb, să mai învață acum? Da. Acum învață copii de mici. Deci, bineînțeles, când termină clasa 1-a, a 2-a, nu de la grădiniță. Deci, ca să știe deja alfabetul românesc, că după ce intră mai ușor în... alfabetul bisericesc. Acum nu vreau să vă supăr foarte tare, dar vă întreb pe amândoi, la ce ajută slavona? Pentru că nu se mai pot, nu mai este folosită. Slavona, ca și latina, este, bineînțeles, o limbă moartă. Cum sunt slujbele în latină la catolici, așa sunt și la noi în slavonă. Adică da, țin voie să spun, aproape nefolositoare. Nu... Da, raportat strict la societatea în care trăim. Atunci de ce o mai învăț? Pe componenta asta. Dar să știți, ca părinte, dacă aveți un copil, acum sunt și fete. Înainte nu prea învățau fetele, acum învață și fete. De liceu, au deja facultatea făcută, învață. Deci, ca părinte, ești foarte mândru. Când te duci la biserică și copilul tău cântă sau citește în fața la sute de oameni și când are o vocație, așa, o voce, îți transmite ceva. Deci, nu știu, este cea mai mare bucurie, da, să știți. Cei care la noi, numai cei care sunt cunoscători de slavonă, stau în strană în fața altarului, exclusiv. Și ei citești și cântă, țin slujba, practică, bineînțeles. Și la noi biserica este foarte mare, deci de sărbători cred că peste 5, 6, 700 de oameni sunt în ea. Și ca să-ți auzi copilul, deci este o bucurie imensă. Vorbiți despre biserica din Ghindărești? Da, din Ghindărești, bineînțeles. Comunitatea atât de mare în Ghindărești? Da, de 700 de persoane? Da, satul de momentan în sat locuiesc aproximativ 2000 de persoane. Mai de mult. Peste 3000 au fost, dar au plecat foarte mulți în străinătate. Lucrează acolo și vin în concedii. Unde pleacă? Pleacă în Rusia sau pleacă? Nu, Spania, Italia, Grecia. Nu se ține cont, nu, de tradiții, de rădăcini. Dar... Biserica e foarte înaltă. Bine, acum avem două biserici. Discutăm de prima biserică. Ea a fost construită între anii 1905-1938 cu ajutorul credincioșilor de vechi staruveli stabiliți la momentul respectiv în Basarabia, deoarece Basarabia nu aparținea atunci de Imperiul Rus și ca atare exista o bună comunicare și o bună relaționare între staruveli, strict pe partea religioasă atâta, și se ajutau pentru construcția bisericilor. Chiar atunci a fost o epocă coroborat și cu întronarea lui Nicolae al II-lea, țarul lui Nicolae, ultimul de altfel țar rus, împărat rus. A existat o perioadă, el a avut cea mai tolerantă atitudine față de staroveri, deoarece de când v-am spus, începând cu întâlnarea Patriarhului Nicu în 1652, statul rus a dus o politică represivă. Bine, cu anumite nuanțe și momente intermediare până în 1905, dar din 1905 a fost o perioadă, să zicem, de relaxare, de tolerare. S-au construit foarte, foarte multe biserici, în mai multe, adică într-un areal geografic vast,
inclusiv biserica noastră. Mai există un, deci respectivul meșter a apucat să construiască două biserici atâta de-a lungul existenței lui. Una aici și una în Ismail, da, în actuala Ucraina. Ismail în Ucraina, da? Da, da. Da, exact, ca biserica noastră. E foarte înaltă biserica, da, și are o arhitectură aparte. Da, trebuie să mergem, să vedem, până mergem să vedem, o să facem așa. O să luăm o scurtă pauză de publicitate și o să revenim. Bun, ne-am întors. Vorbim despre tradițiile, despre istoria rușilor lipoveni din România. Vorbeam despre biserica din Ghindărești pe care n-am văzut-o până acum, dar trebuie să mai punctăm ceva, domnule Minaev. Spuneați că dumneavoastră vă trageți din cazaci. Cazaci aceia pe care îi știm noi din cărți, din cărții de clasicilor ruși, din filme. Așa este sau nu? Da, da. Aceștia s-au așezat, primul val consistent de migrație a fost după răscoala lui Kondrati Bulavin, 1707. Ulterior discutăm de anul 1737-38, când războiul ruso-turc avea un deznodământ prefigurat și ca atare au preferat să se, deoarece la momentul respectiv, zona respectivă a Cubanului, unde trăiau cazacii, se afla sub suzeranitatea sultanului. Și au preferat ulterior, practic era o zonă tătărească sub suzeranitatea sultanului, au preferat ulterior să emigreze aici. Au mai fost niște etape intermediare, n-au migrat chiar aici din prima, unii au migrat în zona Odesei, o parte mai puțin consistentă, iar alții au emigrat în zona lacului Maynos din Turcia. Ulterior, venind aici, deoarece unii erau pescari și era un areal foarte bun de pescuit. Venind aici, ce înseamnă aici? În Dobrogea. În Dobrogea, da. Și Tulcea și Constanța, da? Discutăm, da? De Sarichioi, de Dunavăț, au fost, deci, discutăm în principal de perioada anului 1940, atunci a venit cel mai consistent flux de migrație. Aceștia s-au mutat aici cu știrea autorităților, făcând demersuri la sultan pentru o asemenea permutare. Ca și o picanterie istorică, era una dintre puținele populații din Imperiul Otoman care aveau drept de liberă trecere prin tot Imperiul, cazaci. Oricum nu erau plătitori de taxe. Era un fel de spațiu Schengen atunci, nu? Da, era un fel de spațiu Schengen, dar ei aveau niște pașapoarte speciale, să le zicem. S-au așezat aici și treptat au întemeiat mai multe localități, toate localitățile întemeindu-se pe lângă forturile militare turcești existente la momentul respectiv în Dobrogea. A mai fost un moment interesant. În 1846, un fost revoluționar polonez pe nume Ceaikovski a ajuns pașă, înalt demnitar la curtea sultanului. Da, practic cauza lui era refacerea Poloniei, da, care a dispărut în 1795, precum vă spuneam mai devreme. A încercat să creeze aici o republică căzăcească, formată din cazacii de pe Don și cazacii zaporojeni, ca și o contrapondere la expansiunea Imperiului Rus. Nu s-a materializat la momentul respectiv acest proiect. A mai fost un moment, 1832, după cum apreciază domnul Sebastian Fenoghen, istoric, legătatul istoric, când cazacii au renunțat la această denumire, deoarece nu mai era utilizabilă în spațiu dobrogean din punct de vedere juridic, și au preferat cumva să renunțe la statutul lor cazon și să se ocupe de alte chestiuni ale vieții curente, de pescuit și... Pescuit în special, da? Da, da, de pescuit. A ce s-a păstrat, domnule Minaev, din trăsăturile cazacilor? Ce au păstrat rușii lipoveni de astăzi? Din trăsăturile... Știți că e foarte bună întrebarea. Discutăm de obiceiuri, de tradiții, de cântece, în special cântecele. Sunt toate cu tentă, sau marea majoritate sunt cu tentă căzăcească. Chiar foarte mulți cercetători care vin aici în spațiu dobrogean sunt uimiți de acest bazin folcloric care s-a păstrat aproape intact. S-a păstrat intact, spuneți, da? Da. Da. Dar cum se explică asta? Depărtarea, poate, sau... Practic, ar fi o explicație, evident că nu singura. Comunitățile lipovenești, discutăm de satele mari din Dobrogea, Ghindărești, Sarichioi, Jurilovca, Carcaliu și Slava Rusă, Cercheză, practic au fost până, să zicem, acum 20 de ani, 20 ceva de ani, niște entități relativ ermetice. Asta nu în sensul accesului fizic propriu-zis, avea accesul oricine acolo, dar ca și mod de evoluție al comunităților respective.
lucrurile s-au schimbat între timp, spuneți? S-au schimbat, doamne? Da, dacă cum sunt comunitățile acum? Ia spuneți. Dacă discutăm de căsătorii, de exemplu, nu existau căsătorii mixte, un procent mic, să zic de 5%, și adică acum, nu erau interzise, acum există? Da, există, dar oricum un procent foarte mic. Da. Deci se căsătoresc copiii din aceeași etnie, și fata și băiatul. Căsătoriile așa, în afara etniei sunt permise, acceptate? Cum sunt privite? Sunt acceptate, dar mai greu. Mai greu, nu? Da. Așa cu sughițuri, ca să glumesc puțin, da? Da. Ca în orice. Dar de ce, doamnă? Nu știu, oriunde la noi asta e altă religie, ori trebuie botezat dacă băiatul e român sau fata sau, mă rog, altă etnie, trebuie trecut în religia noastră, ceea ce părinții și părinții adverși, cum să zic, sunt un pic contra, dar nu, foarte greu sunt acceptate. Da, totuși acest aspect de-a lungul timpului a generat o mai bună conservare a tradițiilor, a obiceiilor. Pentru că sunt lucruri mai, poate mai greu de înțeles privite din exterior, cu religia, cu, vedeți, cu limba slavonă, mai greu de înțeles, de asimilat. Bun, o să facem așa, pentru că vorbim de tradiții, o să urmărim un scurt moment muzical legat de tradițiile acestea ale rușilor lipoveni, ale cazacilor. Ce ne-ați pregătit, doamnă? Ce cântec? V-am pregătit o romanță care este foarte veche. Cred că, nu știu, câți oameni de etnie noastră cunosc această melodie și totuși am zis să o cânt. De câte ori am încercat, nu știu, parcă așa n-am bucuraj, dar acum o cânt. Bine, un cântec de dragoste. Nu, o să începem așa, cu o romanță întâi, da? Și apoi sperăm să ne întâlnim și în alte emisiuni în care să discutăm mai mult despre cântece, despre tradiții culturale, da? Bun. O să la noi fiecare eveniment are cântecele lor. Da? Da. Perfect, interesant. O să vă invit să urmăriți un scurt moment muzical. Vă mulțumesc de pe acum pentru atenția pe care ne-ați acordat-o și pe dumneavoastră vă aștept cu siguranță și în altă emisiune. Bun, urmărim un moment muzical. Rămâneți cu România TV. Deixar